Îngrijorătoare în apa îmbuteliată în sticle din plastic. O sticlă de apă conține de 100 de ori mai multe particule microscopice de plastic într-o concentrație mult mai mare decât se știa până acum. Cercetările asupra consecințelor asupra sănătății sunt încă limitate, dar unele studii au evidențiat deja efecte dăunătoare, de exemplu asupra sistemului reproductiv. Expunerea la particule de microplastic afectează în primul rând mucoasa tubului digestiv. Aceste particule se implantează la nivelul mucoasei digestive și determină o serie de procese inflamatorii și chiar alergice la persoanele susceptibile. Inflamația mucoasei digestive va duce la o creștere a permeabilității digestive, lucru care se va traduce în creșterea absorbției de toxine din tubul digestiv. Dincolo de microparticulele de plastic, astăzi au fost depistate nanoparticule de plastic. Nanoparticule de plastic fiind capabile să străbată bariera digestivă și să ajungă la nivelul circulației portale. Nu se știe care sunt efectele acestor nanoparticule, însă se pare că ele pot să producă inflamația vaselor de sânge și să crească riscul de cheaguri sanguine. În plus, microparticulele de plastic pot să se comporte ca un transportor pentru alte substanțe toxice, cum ar fi pesticidele sau metalele grele. Astfel încât, odată ajunse la nivelul tubului digestiv, se vor implanta în mucoasa digestivă și de acolo se vor dilua aceste substanțe chimice pe care le poartă și vor fi absorbite în întreg organismul.